Salutare tuturor! În cele ce urmează o să vă prezint mai multe scheme de pariuri și o să vorbim mai pe larg despre acele scheme de pariuri condiționate, acele scheme numite și schemele cu semn de față, unde tu pui condiții, iar dacă acele condiții sunt respectate, atunci ai o variantă în full pe biletul tău de joc. Să nu se încurce aceste scheme condiționate cu acele scheme de la Pronosport în minus 1 sau minus 2, unde deși îți ieșeau toate meciurile, trebuia totuși să pici și pe cheie pentru a avea o variantă în full. Aici trebuie doar respectate condițiile și atunci ai varianta în full. Am decis să fac această prezentare datorită faptului că aceste scheme condiționate sunt practic de negăsit pe internet. Cel puțin eu nu le-am găsit. O să aflăm mai multe despre aceste scheme odată ce începem să le prezentăm și haideți să facem și acest lucru. În cazul de față avem o schemă formată din 5 meciuri în dublă 1x. După cum spuneam, contează foarte mult prima coloană aici, semnul din coloana 1, pentru că mai devreme spuneam că aceste scheme condiționate se mai numesc și schemele cu semn de față. O să vedeți imediat și de ce contează foarte mult această coloană, pentru că avem la o primă condiție ca semnul 1 să aibă între 3-5 apariții, iar semnul 2 între 0-2 apariții. Deci dacă aceste două condiții îmi sunt respectate, atunci eu voi avea o variantă în full pe biletul meu de pariu. Schema este desfășurată aici, desfășurarea am făcut-o de asemenea comasat, mi s-a părut mult mai benefic acest lucru. Bineînțeles că dumneavoastră puteți atât să schimbați semnele, să puneți în loc, cum am pus eu aici la primul meci, victoria echipei gazdă, să puneți victoria echipei oaspete sau după cum considerați. Iar din punct de vedere al comasării, și acestea se pot desfășura în variante simple, cum vedeți aici la varianta 2 avem la primul meci o dublă care poate fi desfășurată în două variante, odată folosind victoria echipei gazdă și odată folosind egalul pe respectivul meci. De asemenea, aici vedem că schema desfășurată ar avea în total 16 variante, în total 50% grad de reducere, iar comasat este reprezentată în 10 variante. Aici un grad de reducere de 68,8%. Repartiția semnelor am considerat-o de asemenea benefică pentru în cazul de față nu vă dați seama pentru că toate semnele au același grad de repartiție, dar pe parcurs o să vedeți grade diferite de repartiție a semnelor și acest lucru vă permite să vă dați seama unde să folosiți un meci pe care sunteți ceva mai siguri. Și o să vedem acest lucru în schemele ce urmează. Haideți să trecem și la următoarea schemă. Este practic aceeași schemă de mai devreme, doar că am mai introdus o condiție și anume aceea ca semnul 2 să nu se repete de 2 ori la rând. Deci repetare semn 2 între 1 și 1. Adică practic din schema de mai devreme sunt anulate acele variante unde acel egal apărea unul după altul, rezultând astfel 12 variante cu un grad de reducere de 62,5 sau comasat în 6 variante cu un grad de reducere de 81,3%. După cum vă spuneam, semnele le puteți schimba după cum considerați dumneavoastră, nu este obligatoriu să găsiți meciuri în care gazda este favorită și să aveți ca o mică surpriză egalul. Așa cum spuneam și mai devreme, repartiția semnelor după cum se poate vedea aici, la meciul 2, 3 și 4 un grad de repartiție al semnelor este de 75% pe victoria echipei gazdă sau mă rog pe semnul 1 în caz că dumneavoastră folosiți alt semn. Și vă recomand ca la meciurile 2, 3 și 4 să puneți meciurile pe care sunteți ceva mai mult sigur că vor ieși acel semn 1. Haideți să trecem la o altă variantă, o altă schemă.
schemă de această dată reprezentată din 6 meciuri, unde avem la semnul 1 condiție între 4-6 apariții, iar la semnul 2 între 0-2 apariții. Rezultă astfel 22 de variante simple sau comasat prezentate aici, 15 variante cu un grad de reducere de 76,6%. O variantă simplă, foarte bună de utilizat. Trecem mai departe la o nouă schemă, 6 meciuri. De asemenea, este exact ca și la schema cu 5 meciuri. Aici, la 6 meciuri, avem schema de mai devreme, doar că am introdus iarăși că la a treia condiție este ca repetarea semn 2 să nu se facă de 2 ori la rând, rezultând astfel comasat 10 variante sau 17 variante simple. Repartizarea semnelor, după cum o vedeți aici, de la meciurile 2, 3, 4, 5 avem 76,5 față de meciul 1 sau 6 unde este de 70,6%. Haideți să continuăm cu o altă schemă, 6 meciuri de asemenea, semnul 1 4-6 apariții, semnul 2 0-2 apariții, dar de această dată am mai introdus o condiție, nu știu dacă ați observat, și aceea am împărțit meciurile în două grupe. Prima grupă având primele 3 meciuri, iar a doua grupă ultimele 3 meciuri. Iar bineînțeles la fiecare grupă are condiția ei, și anume 2-3 apariții pe semnul 1 din prima grupă sau 2-3 apariții semnul 1 din a doua grupă, rezultând astfel 16 variante simple cu un grad de reducere de 75% sau 9 variante comasate cu un grad de reducere de 85,9%. Trecem și mai departe. 6 meciuri, avem semnul 1 4-6 apariții, semnul 2 0-2 apariții, dar grupele sunt puțin modificate. Prima grupă este formată din 4 meciuri, iar a doua grupă din ultimele 2 meciuri. Prima grupă are 3-4 apariții, adică din primele 4 meciuri să ne scoată maxim un meci, adică la maxim un meci să avem acel semn 2, acel egal în cazul de față. Iar în grupa 2, unde presupun că vom pune meciuri ceva mai grele, să ne iasă unul sau chiar cele 2 meciuri respective pentru a avea varianta în full pe biletul nostru de pariuri. Trecem și mai departe și avem de această dată tot 6 meciuri. După cum vedeți, este schema cu numărul cel mai mare cel mai mare număr de variante din această prezentare. Comasat 20 de variante, simplu 42 de variante, dar acest lucru datorită faptului că semnul 1 are între 3-6 apariții, iar semnul 2 între 0-3 apariții. E o schemă bunicică, nu foarte wow. Cine dorește să încerce o poate încerca. Trecem și mai departe și avem de această dată aceeași schemă de mai devreme, dar repartizarea semnului 2, 1, 2 apariții, adică să nu iasă semnul 2 de 3 ori la rând. Această schemă este foarte bună de utilizat știu că la Superbet aveau zilnic 6 meciuri unde toate semnele aveau o cotă de 2,8 și varianta mergea, dacă nu mă înșel, chiar cu un leu. Nu știu dacă mai este valabil, dacă mai este chiar un leu sau cât este acum, dar această schemă acolo chiar mergea aplicată. Bineînțeles, nu în duble, trebuia să le desfășurați în simple, în 38 de variante, pentru că știam că nu merg în dublă. Trecem la o următoare schemă. Avem 6 meciuri, semnul 1 3-6 apariții, semnul 2 0-3 apariții și în două grupe, după cum vedeți și aici,
prima grupă 2-3 apariții, dar grupa a doua avem 1-3 apariții. Deci în grupa a 2 putem folosi meciuri ceva mai grele, după cum se poate observa, pentru că ne permite să pierdem, mă rog, să ne iasă semnul 2, să nu iasă bomba cea mare. Probabil dacă tot a venit vorba de bomba cea mare, adică victoria echipei oaspete, am decis să nu fac prezentarea acestor scheme în triplă, pentru că nu mi se pare benefică, rezultând un număr foarte mare de variante și nu cred că le veți juca pe biletul de pariuri. Astfel, prezentările mele vor fi numai pe duble. Bineînțeles că aplicarea acestor scheme condiționate este foarte largă. În caz că desfășurați variantele, la semnul 1 puteți să lăsați victoria echipei gazdă, iar la semnul 2 puteți să folosiți în loc de egal, să folosiți egal sau victorie oaspete, adică X2. Poate nu mă înțelegeți, dar de exemplu unde gazda are o cotă undeva la 1,9 sau 2, atunci X2-ul este undeva la o cotă de 1,80, parcă ceva de genul, nu știu exact, dar ceva de genul. Oricum, schemele condiționate au o aplicare foarte largă. Trebuie doar, totul depinde de imaginația dumneavoastră. Haideți să continuăm cu o ultimă schemă, reprezentată tot din 6 meciuri, semnul 1 3-6 apariții, semnul 2 0-3 apariții, repetare semn 2 1-2 apariții și în două grupe, prima grupă din 4 meciuri, a doua din 2. În prima grupă 2-4 apariții, deci ne permitem să pierdem, să ne iasă doar 2 din cele 4 semne favorite, iar în a doua grupă 1-2 apariții pe favorite. Reprezentarea o aveți aici. Cam asta este tot pentru moment. După cum spuneam, aceste scheme condiționate sunt foarte greu de găsit pe internet și acesta este principalul motiv pentru care m-am hotărât să fac aceste prezentări. Din câte puteți observa aici, am o prezentare până la 15 meciuri, pot să fac acest lucru. În Excel ori nu știu eu, ori nu este posibil, dar folosesc Excel-ul în concordanță cu programul unde îmi pot desfășura aceste scheme ca să obțin desfășurarea acestora. Sper că v-a plăcut. În videoclipurile următoare am să prezint scheme formate din 7-8 meciuri, urcând tot așa la cât mai multe meciuri. Presupun că o să ajungem undeva la 11-12 meciuri, pentru că deja prea multe meciuri folosite ne vor genera un număr mare de variante și nu veți juca la pariuri aceste variante. Vă mulțumesc încă o dată că ați vizionat această prezentare. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, de asemenea să vă abonați apăsând butonul subscribe. Toate cele bune!